Filmează! Filmează! Ei, salutare tuturor! Eu sunt Telescopul Magic, ăsta e... Eu sunt Ghinda Magică. Bă, băieți, astăzi facem, cred că al 3-lea episod sau al 2-lea episod. Ăsta e al 2-lea episod pe ziua de azi, o să-l postăm mâine. Da. Adică cum ar fi mâine, facem practic ieri pentru voi. Da. Și na, bătaie de cap, nu? Adevărat. Bă, deci Noi am rămas la noaptea a doua, când am luat fail, dacă l-ați văzut. Și dacă nu, intrați. Aha, uite pe Springtrap. Pe Sprinky? Da, Palma de fiartă. Pe camera 8. Bă, de ce ești în camera 8 și nu ești în 9 la tine în cameră? Și acum unde te-ai dus? Vent. Oricum, don't touch my done. Bă, sunt 7 și i-am dat în 9. What? Mașina vieții! Mașina foarte, practic. Acum hai să-i dăm un 9, pentru că 9 e cel mai bine cu asta. Dar nu se duce. Duce-le. Trebuie să stau cu ochii pe Foxy. Boss? Ok, o să te las aici și când pe 5 apre, sau în 5, să sperăm că în 7 și nu în 5, da. Trebuie să mă uit mereu după Foxy. Ne-am consumat 2 audio și practic degeaba. Audio? Deci ești până cu o notă? Da, că doar pe ăsta, da? Și o să urmeze episoade și cu 2 și cu 3 și cu toată franceza jocului. Și după aia o să arăt cum a decurs timpul. Bă, băieți, eu nu prea zic mult, că mă concentrez aici, dar uite, bă, ăsta e cu minte. Deci banana asta fiartă, care nu are banane fierte, dar eu îi dau. De unde îi dai, că tu nici tu n-ai? Le fiert. Unde? Deci fiți atent, bă. Le pui pe grătar. Știu că o să se aude mult pe chestiunea asta, dar să duci în camera. A, bă, nu sunt și nouă, băiatul meu, din nou sunt nouă, bravo, bă, bravo. Bă, eu stau numai bine aici. Ok, acum Stau cu ochii. A plecat banii. A plecat banii? Uite la aici, oră. Așteaptă. Hai, dă! Am închis camerele. Unde s-a dus mașina? Nu știu, Omul e fix pe coridor aici la mine. Trebuie să mă uit așa din când în când în părți. Dacă nu-i dau Voice? Nu mai poți să respiri și mori. Și îți dă jumpscare. Pentru că omul să știe că te sufoci și te omoară el. Se duce gata cu efect. Da. Pe 9, a rămas pe 9, băiatul meu. E bine. Pe aici, pe 5, pe 8. Iară mi-a dat pe video. Puțin așa. Omul fix la ușa mea. Da. Știi care? Pe 9, bă, e 2 de aici, mă descurc destul de bine. La mine e un... A plecat și Cica. Îți zice că pe la 4 AM, 2 AM o să fie. O să fie teroare pură. Acum o să înceapă să mă bată la cap. Vrea să plece la mine bată. Vrea să-mi arate el video cu Fortnite care l-a văzut el. Știi? Aha. Te-ai dus în ventul, bă? Noi filmăm mereu în același timp, ca să avem reacții într-un fel la fel. Bă, băi, te-ai dat și cu Facebook, că... Are filmă, Tot dacă sunt mai mare decât tine pe YouTube, dar în fine. Bă, de ce nu mai pot pe ăsta? Oricum niște abonați în plus n-ar strica. Doar că, na. O să fim frați pe aici. Deja am început să pară cantonele. Deja? Bă, parcă am văzut, bă. Bă, da, ce ca unde naibii ai? În bucătărie, cred. De ce nu e nouă, băiatul meu? S-a dus pe... Bă, da, unde e ăla? În vent, ioi. Dă-i bă să le simt. Bă, dar nu știu unde să ia. Efectiv. Asta s-a dus în... Era în vent, băiatul meu. E abia 2M la mine. La mine e 4. Bossilor, care că s-ar putea să facem 2 nopți. S-ar putea să facem 2 nopți. Să fie video puțin mai lung, așa că am văzut că e destul de scurt. Lăsați 6 minute.
La mine aproape de e 5. Și zic măcar să fac videouri mai lung. Și... Eu mai am postat de alea 2,5 de oră cu PUBG. Știi? Păi da, că cam atâta. Durează 1,5 de oră. Știu. Bine, dacă Am găsit și un meci de la Campă Rău. Știi? eu am zis că un meci de PUBG ești nebun, campara mea acolo. Și nici nu se mai mișca. Oh, e bine. Dar noi n-am murit. Mai repede. Deci 5 ani. Cel mai sigur o să facem 2 nopți până la tătă. Nu știu, eu o să fac o noapte pe episod. Eu că nu. Și oricum, să apară toată franceza jocului aici. Dacă vreți să mă știți, azi facem o noapte și dacă mor, rămân aici și îmi spuneți voi în comentarii frumos dacă vreți să facem 2 nopți. Deci să și încerc, dar dacă dau filare, să mai încerc eu Bă, dar ăla unde e? A, e fix la ușa mea, omul. Mă, trebuie să dau 2 deodată. Bă, dar știi ce mă miră? Ce? Că Foxy nici n-a ieșit din Pirate Cove. N-a ieșit? Nu, uite. Bă, dar ce... Aproape a ieșit măcar. Nu! Nu i-am văzut deloc fața. Stai puțin că Cica nu știu unde e. Stai să mut ăsta aici. Momentan, gata, s-a terminat noaptea. Bă, băieți, o să mai dau un try pentru următoarea noapte. A, gata, știu unde e Cica. Pentru că... de ce îi vând acum? Nu știu, cred că e aia cu Mangle. S-ar putea. Nu, pe ăla cu cactus-uri, ok, luăm 2 cactus-uri și E 4 AM. Cum știți de ieri în episod am murit. Am făcut 2 copii fericiți, iau. Wow! Ce să fac? Bă, la mine o să fie destul de lungi. Bă, nu cred că mi-ajunge bateria. Cred că o să mor, efectiv, că e 4 AM și deja mai am 20% baterie. Da? Dep. Nu voi să fie la pe 3, încercăm. A plecat Foxy. Da. Și cred că s-a lovit. Bă, niciodată dacă vă jucați până la 3, nu încercați să-l duceți cât mai repede în loc. Pentru că de aici ori să în 7, ori să în 5, dacă nu știți. Și vă dă jumpscare. Și dacă ajungi în 5, e deja super nașă, pentru că vă și din 5 trece în 2, cel mai sigur. Stați că mă scarpin în cap. După e nașpa. Ah, ce bine e. Dacă îl țineți în loc prea mult și pleacă nașpa. Stai că... Bă, nu cred că o să mai am baterie. Deci, nu știu, s-ar putea să fie de vreo 12 minute. Acest video, 12 minute. Bă, eu sper să nu mor, că e 5 AM. Și mai am doar 15%. Știi? Bă, dar plecă-mă odată de acolo. Nu pleacă la ușă? Nu. Omul e țăran. Mamă, bă, și din toată. S-ar putea să postez și... Mamă, ce bine. Ce să postez? Fortnite. Fortnite. Da, pentru că s-ar putea să mă arăt de 4. Da, ați auzit. Aim lock, am aim assist. Controller player. Da, parcă eu nu sunt. Ia, uite, exact. Vedeți? Și acum eu nu mai găsesc pe ăsta. Haide, fate odată 6 AM, că mai am 8 baterie. Uite, de asta e una asta. Că mai dispare acolo pe hartă. Haide, mă! Bă, dar nu se face odată 6 AM. Ventilation, eu mai dau repede acum încă în play sound. Bă, dă-te încolo, fate odată 6 AM. Bă, parcă jocul ăsta nu vrea să mă asculte. Fate 6 AM, că mai am 4 baterie. Fate 6 AM. Opa, Bă, mai am 3 baterie. Aoleu, cam bine băiatul ăsta, cred. E frică. Bă, fate-mă odată 6 AM. E la ușă. 6 AM. Gata, E la în ușa mea. sfârșit. Adică de noapte. Cred că l-am făcut de prima noapte, da. Nu. 6 AM în sfârșit. Bă, știi câtă baterie mai aveam?
2. Mamă, bossul ăsta cred că e la mine la ușa, că mi s-a părut că i-am văzut capul. Aha. Dar s-a dus repede înapoi, fix. Da. Na. Și pun pe rog acum dacă îl văd, nu l-am. Oricum ăsta a fost episodul de azi, într-un fel e de mâine și mâine o să apară și într-un fel e de ieri, nu știu cum, bătaie mare de cap. Vezi și ne dedicăm, nu? Da, și m-a speriat și ăsta, ok. Ăsta, noi am terminat videoclipul, adică Da. am trecut de noaptea a doua. Da, să Ia. așteptăm pe el să facă outro. Și, na, ne vedem într-un fel mâine cu noaptea a treia. Pa, pa! Hai, bă, băieți,